Bună! În clipul de astăzi vreau să vă prezint un colet primit de la Silvia Mădălina. Să știi, Silvia, că nu a pățit nimic cutia, curierul a adus-o întreagă, doar că eu atunci când am luat-o de la EasyBox, curierul mi-a pus-o într-o căsuță foarte mică și abia am putut să o scot de acolo, trebuia un picuț ruptă, doar pentru a o trage în exterior. Deci cutia a venit intactă, eu am rupt-o aici, nu curierul. Și vreau să vă spun despre Silvia. Silvia, de-a lungul timpului, mi-a trimis foarte multe colete pentru a testa produse. Sunt produse care nu sunt sigilate, sunt produse pe care ei nu îi se mai potrivesc și decât să le arunce, a preferat să mi le trimită mie pentru a le testa și eu, să văd dacă îmi sunt bune, dacă nu la rândul meu pot să le ofer prietenelor mele cu drag. Deci nu vreau niciun comentariu răutăcios sau chestii din astea, deoarece colaborarea cu Silvia este următoarea. Ea are produse care nu le mai folosește sau nu îi se potrivesc tenului ei și decât să le arunce, preferă să le dea mai departe pentru a se putea bucura alte persoane de ea, de aceste produse. Deci, cam aceasta este colaborarea mea, să spun așa, cu Silvia și mulțumesc pe această cale, deoarece datorită ei am încercat niște produse care sunt oarecum destul de scumpe și chiar mă bucur că datorită ei chiar am încercat produse foarte bune. Așa că o să vă arăt ce produse mi-a trimis de data aceasta pentru a le testa. În caz de nu vor fi mie bune, pot să le dau mai departe prietenelor mele, că nu este nicio supărare. Deci, cam așa facem noi. Pentru început, de la Nala, am acest exfoliant cu sare, cu flori de primăvară. Silvia, din câte mi-aduc eu aminte, pare mi se că mi-ai mai trimis această sare, care este foarte bună și știu că am spus atunci că mirosea demențial. După care am un unt de corp, tot de la Nala, cu afine și piersici, care miroase foarte bine. Produsele de la Nala îți vine să-ți iei o linguriță și să mănânci din ele, deoarece miros demențial. Un produs care este favoritul meu este acest unt de corp cu grapefruit, deci miroase a grapefruit, deci miroase perfect a grapefruit, deoarece îmi place mie foarte mult mirosul, am hotărât să o folosesc ca și cremă pentru mâini. Și da, așa o să fac cu ea. Și mai am un unt de corp cu rodie, produsele de la Nala, da, foarte, foarte bune. Aici am o apă micelară. Eu pe net am găsit-o ca și apă micelară. Acum ce o fi în ce o fi, o să o văd la timpul potrivit când o voi folosi. Are 340 de mililitri. Pe net am citit despre dânsa că ar fi foarte bună atunci când ai un machiaj waterproof și ar elimina foarte bine acel machiaj. Voi vedea la timpul potrivit. Tot de la Nala am o cremă matifiantă cu SPF 50. Eu cremele matifiante pentru ten foarte greu găsesc una care să nu-mi iasă coșul. Nu contează ce marcă este, tenul meu nu suportă crema pe timp de zi. Fondul de ten îl suportă, crema sub sau un primer nu-l suportă. Și mă umplu foarte, foarte multe coșuri, pur și simplu. Și de asta, dacă această cremă sper să-mi fie bună, dacă nu va merge mai departe. Am o mască pentru ten de la Oriflame, aceasta în varianta cu verbină și mai este ceva acolo. O voi folosi cu drag și pe aceasta. După care am de la Mua un, nu știu cum să-l numesc, da, un gel pentru sprâncene și pentru gene. Eu îl folosesc pentru gene și uneori pentru sprâncene, de ce nu? Aici am un rimel de la Yves Rocher waterproof, cu siguranță o să-l folosesc, deoarece este waterproof și chiar dacă este un sezon în care este o umiditate mare, îl pot folosi. De la The de la Oriflame am acest concealer în varianta de Light Nude. Mai am un rimel de la Pharmacy, este acel rimel dublă, unde sunt două capete, unul mai mic și unul mai gros. Mie îmi place foarte mult această periuță. Deci periuța aceasta îmi place foarte, foarte mult. Deci cred că este plin, deoarece foarte greu
Da, este foarte mult produs în el, observați. Dar mie îmi place mai mult cealaltă parte. Periuțele de genul acesta îmi plac mie foarte mult. Am aici un ser exfoliant. Sunt foarte curioasă. Am citit numai lucruri bune despre acest ser pe net, că m-am informat și de acolo. De la Gliss am acest tratament hidratant pentru păr pe timp de noapte. Am un păr deshidratat în momentul de față, așa că acest produs îmi pică foarte, foarte bine. Și de la Nala mai am un spray protecție solară pentru păr cu extract de aloe vera, cu extract de morcov și cu extract de rodie la 150 de ml. Și acum vin produsele mele favorite, să spun așa, care îmi plac mie foarte, foarte mult. Acesta este un primer, tot așa, primerurile pentru tenul meu să folosesc după care un fond de ten, îmi ies foarte multe bube, deci din acest motiv eu nu folosesc primer sau cremă înainte de fondul de ten, că altfel chiar mă umplu de coșuri, sincer vă spun. Doar că eu am mai avut un primer de la Silvia Mădălina, un primer foarte bun și l-am folosit ca ser pentru noapte și mi-a prins foarte bine, tenul luminos, frumos, a doua zi nici nu mai aveam nevoie să mă dau cu fond de ten, mi-a plăcut foarte mult. Acesta este foarte hidratant, deci este pur și simplu ulei, foarte gras, ceea ce m-a încântat pe mine foarte mult. Produsele uleioase pentru tenul meu sunt o comoară. Eu dacă mă dau cu ulei pe față, sunt comoară, tenul meu este foarte fericit. Și este luminos a doua zi, deci ăsta cu siguranță vreau să-l încerc urgent. Și mai am aici un produs care ar fi un fel de apă tonică pentru a doua zi, ceva de genul ăsta. Te poți da și dimineața și seara pe o dischetă cu el. Vreau să-l folosesc deoarece acolo scria că minimalizează porii și iritațiile, iar eu mă irit foarte des pe ten și știți foarte bine că folosesc de la Deme acel produs pentru coșuri, apa aia tonică. Acum vreau să-l folosesc pe acesta, vreau să văd despre ce este vorba, sper să fie foarte bun, am așteptări destul de mari de la dânsul. Și Silvia mi-a mai trimis o paletă pentru machiaj, pentru fardurile de pleoape. Arată foarte bine această paletă și este foarte mare, așa arată. Este foarte, foarte frumoasă această paletă, are și o oglindă. O voi pune așa și o să vă arăt așa cum sunt aceste culori. Sunt niște culori foarte, foarte frumoase, cu siguranță o voi folosi această paletă cu prietenele mele când o să ne machiem și o să ieșim împreună. O să spun, hai fetele la mine, am o paletă superbă și ne machiem toate din ea. Este superbă, o ador, îmi place foarte, foarte mult. Hai să facem un pic de soaciuri. Așa la asta. Deci asta îmi place mie foarte mult, asta. Asta e superbă, ador, ador. Hai să facem și la asta. Și hai să facem și la asta, de aici de jos. Ioi, de superbe! Și la asta, asta de sus. Uitați! Uitați că sunt superbe, le ador! Și m-am făcut atât de farduri și arată destul de bine. Hello! Da. Mulțumesc foarte mult, Silvia! Voi lăsa canalul tău de YouTube în descrierea clipului meu. Vreau să-ți mulțumesc încă o dată că mi-ai dat ocazia să testez niște produse de care eu pur și simplu nu am auzit sau poate că nu mi le cumpăram, așa voi mai trece câteva produse care o să-mi placă pe lista mea. Vă mulțumesc foarte mult că ați rămas pe canalul meu, deși nu mai postez atât de des, dar oricum, până data viitoare să ne auzim cu bine. Pa, pa!